Tinerețea are farmecul ei, fie că vorbim despre ea la trecut, ori la prezent. Chiar dacă timpurile se schimbă, tinerii rămân la fel, visători și mereu în căutare de exemple în viață. În jurul nostru sunt multe personalități demne de a servi drept exemplu și de la care am putea învăța cum să ne descurcăm în viață. Din istoriile gloriei afli cum oamenii mari au ajuns la succes și cum poți valorifica experiența lor. Pentru mine în viață, unul din cele mai importante lucruri este ca fotografiile mele să reziste în timp. Să bucuri oamenii și peste 100 de ani, la fel cum îi bucur atunci când deschid albumul lor de nuntă, să bucuri părinții lor și pentru mine ar fi una din cele mai plăcute situații când, de exemplu, copiii cuplurilor pe care eu le fotografiez să apreciez munca pe care am făcut-o pentru părinții lor și amintirea familiei lor. Alex Iordache s-a născut în 28 iulie 1989 în Scoreni, raionul Strășeni. A început studiile la Facultatea de Urbanism și Arhitectură de la Universitatea Tehnică din Moldova, studii pe care nu le-a mai finalizat. Acum 13 ani și-a cumpărat primul aparat foto. De atunci, fotografia a devenit pentru Alex un mod de viață, cea mai mare pasiune, dar și meseria care îl hrănește. S-a căsătorit în 3 august 2017, iar peste un an a devenit tatăl unui băiețel pe nume Robert. Astăzi este unul dintre cei mai solicitați și scumpi fotografi din țară. La istoriile gloriei, un fotograf autodidact care crede că fotografia poate crea clipe pentru secole. Alex, salutare! Salutare! Bine ai venit! Și să știi că ești aici pentru că vreau să vorbim despre fotografie, despre viața unui fotograf la noi în țară, în primul rând, dar și pentru că ești unul dintre cei mai solicitați fotografi de la noi. De aia am să te întreb de la începuturi chiar. De ce meseria asta? Pentru că de la începuturi au fost pentru bani. Nu pentru că era o mare pasiune. Nu, pentru că trebuiau bani. Și după ați s-o transformat într-o pasiune. Dar acum, să zicem, 15 ani, ce făceai? Eram la școală. Învățam. Erai un elev care nu visa să devină fotograf mare? Da? Nu, eu visam să devin sportiv. Asta visam când eram în școală. Eu credeam că o să devin un voleibalist. Mai întâi basketbalist, după care voleibalist, dacă eram mic, taekwondist. Sportul a făcut parte din viața ta tot timpul. Da, până am înțeles că mama are dreptate. Și atunci... Că sportul nu e o profesie? Că sportul în Moldova e sărac. În sens că nu poți cu un sport să-ți îndrății familia, numai dacă să devii un fruntaș undeva în... Să... Nu faci sport, dar să conduci lumea sportului în Moldova. Poate așa, dar în rest, să fii un sportiv, nu e... Poate e prestigios, știi, dar nu neapărat. Și ai ascultat-o pe mama? Eu rar o ascult pe mama. Ești băiatul rebel, să înțeleg. O leac. Dar mama spunea tot timpul că nu-ți trebuie voleiul ăsta, pentru ce-ți trebuie voleiul ăsta, știi? Trebuie să te faci, nu știu, nu aveau idei și trebuie să mă fac, dar precis nu trebuie să fiu sportiv, știi? Dar eu credeam că o să fac tot viața sport. Alex, când ai finalizat studiile la liceu, știai unde vrei să mergi? Aveai o mulțime de opțiuni, dar nu știai pe care să o alegi. Da, eu cred că dacă aș da acum un sfat cuiva care termină liceu, i-aș spune, fă un an de pauză. Ca să se regăsească în caz că nu știe ce vrea să fie. Da, pentru ca să știi direcția pe care o iei. Cum crezi? Ar fi nevoie de o facultate de fotografie la noi? Sigur că ar fi nevoie. Noi, de fapt, consider că avem una...
la facultatea de arte să învați cumva indirect în fotografie, dar eu cred că ar fi nevoie în Moldova să înveți fotografii, dar nu sunt eu acela care trebuie să dea sfaturi pe direcția asta, pentru că eu nu sunt, eu sunt un David. Înțelegi? Ai în vedere că locul tău de muncă sunt nuțele? Da, da, da. Eu am luat în fotografie, fotografia doar e o oală largă în care există mulți fotografi și au diferite direcții. Și în Moldova, fotografii, dacă vor să trăiască și să poată să mănânce, trebuie să-și iau direcții din care te simți ok și totodată poți să faci și niște bani. Și eu am fost la fel ca și alți colegi de-ai mei. Eu am reușit cumva să schimb unele lucruri în fotografia de nuntă de la noi și să demonstrez că totuși fotograf de nuntă este egal cu o meserie prestigioasă. Pentru că, de fapt, asta se consideră în lumea fotografilor de la noi. Cel puțin se consideră că asta e așa, un fel de haltură. Dar, de fapt, e o artă. Nu e o artă, dar e o meserie care poate fi respectată și un fotograf de nuntă merită a fi respectat și aș putea să aduc și argumente. No matter how they toss the dice, it had to be the only one for me is you, and you for me, so happy together, so happy together, and how is the weather, so happy together. Tu te consideri talentat sau un om muncitor? Depinde în care direcție. În fotografie? Desigur. În fotografie, eu consider că am undeva un talent. Spre artele vizuale de mic am așa tentat spre direcția asta, cu toate că nu pot să spun că nu mi-a plăcut matematica și fizica, dar asta probabil datorită profesorilor. În cazul fotografiei, eu consider că e și mult muncă și nu doar asta. Și nu doar multă muncă. E vorba și de partea asta. Nu e suficient să fii un fotograf bun. În sens că trebuie să știi să comunici oamenilor despre ceea ce faci, să poți să interacționezi cu ei și să poți utiliza toate pârghiile necesare pentru ca să le povestești despre ceea ce faci și lor să le fie interesant asta. Deci trebuie să existe o legătură dintre tine și model, de exemplu. Nu, eu vorbesc în genere despre toți oamenii care privesc fotografiile mele. Pentru că eu pot să fiu un fotograf bun, dar nimeni să nu mă cunoască. Și există o grămadă fotografii. Știi? Dar eu consider, dacă să răspund direct la întrebarea ta, eu cred că eu am o leacă de talent. Și restul e? Restul totuși e muncă. Da, și învățătură, muncă. Ai spus că ești mai tot timpul în sfera nunților. Cum procedezi cu persoane care sunt mai puțin fotogenice? Că nu toți sunt modele, da? Dar nu știu cum s-a așezat așa stilele, că am o grămadă de fete frumoase și miri relativ frumoși. Și n-ai avut astfel de probleme, ei, da? Da, nu. Eu fotografiez, nu fotografiez modele. Și de-a lungul experienței mele am învățat multe trucuri de a fotografia oamenii și de a învăța cum trebuie să fotografiez, mai ales o femeie, așa că ea să dea bine în fotografie. Asta mi se pare mai complicat chiar. Da, asta e complicat și probabil e greu să înveți undeva asta, trebuie să vină cu experiența și mai trebuie să te intereseze, să înțelegi cum poți să ascunzi careva defecte sau invers, cum poți să scoți în evidență anumite trăsături. Și mai există Photoshop. Deci el este indispensabil. Da. Acum e indispensabil post-procesarea. Dar eu cred că și înainte era indispensabil. Azi există memoria pe stick, da? Da, era digitală și așa mai departe, dar presupunem că ai o peliculă cu 36 de cadre, ca pe vremuri. Cum crezi, cam câte poze are și reușite, dacă ai avea doar un aparat cu o peliculă de 36 de cadre? Asta ar fi o foarte bună provocare pentru mine, să merg la un nuntă și să fotografiez
vreo 10 pelicule. N-ai încercat încă. N-am încercat pentru că la noi nu există, nu avem niciun laborator de developare și asta e cea mai mare problemă, că aș risca și încerca, dar din 36 cadre, probabil jumătate ar fi bune. Admiți că nu toate. Eu admit că poate și mai mult de jumătate, pentru că atunci când ești limitat în cadre, clichezi atunci când trebuie. Nu fotografiez, știi, în rafală și pentru că știi că după asta ai suficientă memorie și ai unde stoca toate informații. Tu știi că ești limitat și când te limitezi, limitarea are și anumite dezavantaje, dar probabil în cazul întrebării tale, asta e doar un avantaj pentru că clic, doar atunci când e necesar. Mm-hmm, te concentrezi la maxim. Dar hai să fim sinceri acum. Fii tu sincer. Ce-ți place cel mai mult să fotografiezi? Că deja ai experiență în acest domeniu. Oamenii. Nu natura, da. Nu vântul, nu ploaia. Oamenii în cadrul naturii, de exemplu, sau... Eu am înțeles de-a lungul experienței mele că eu sunt extrovert și... E pasionat de fotografia în care există oameni, pentru că e energie, pentru că e interesant să fotografiezi oameni, nu e ca și natură, natura e prea multă liniște, pentru mine nu e ok liniștea asta. Și trebuie gălăgie. Da, gălăgie, interacțiune, glume, în sens că eu sunt om emoțional și pentru mine e interesant mai ales să fotografiez evenimente emoționale. Știi, acolo unde oamenii râd, plâng, dansează, știi? Eu cred că sunt norocos că oameni străini mie împart cu mine așa un eveniment important în viața lor. Și eu cred că una din părțile frumoase a meseriei mele e anume asta. Ai surprins vreodată momente amuzante? Da, o grămadă de momente amuzante. De exemplu? Amuzante. Dar nu știu cât de etic să povestesc despre asta, da? După culis pot să-ți vorbesc, da? Sline, zise-mă o poză pe care tot tu ai postat-o, dacă nu greșesc, un băiat dansa pe masă? A rupt o masă? Da, asta era la o nuntă, el era italian. Și credea că așa e tradiția? Nu, el era atât de bat că nu mai înțelegea cum unde... ce faci. El a mai făcut niște gafe la evenimentul respectiv, dar asta a fost una din cele mai... Și tu surprins de toate cu aparatul tău foto. Da, sunt o grămadă de momente interesante la evenimente unde poți să râzi. Poți să râzi după asta. La primul eveniment în care tu ai participat ca fiind invitat de cineva să fotografiezi, îți amintești care era și când? Stai să mă gândesc. Dar nu-mi amintesc. Chiar nu-ți mai amintești? Mm-mm. Dar am avut multe evenimente trășove. Sau măcar prima nuntă. Au venit mirii la tine și te-au rugat să le fotografiezi nunta. Asta nu se uită, nu? Eu am început un pic altfel. Eu am început întâi să filmez tot felul de evenimente de familie. Și după care am trecut pe fotografii, împrumutând niște bani de la o colegă. După care, înțelegând că n-am șansă să întorc banii respectivi și m-a ajutat bunelul atunci. Și tot s-a întâmplat treptat, în sens că eu am avut nunți mici și după care s-a transformat tot asta în meseria mea de bază, dar primele mele evenimente erau obișnuite. Eu țin minte că chiar m-am angajat sub niște băieți care deja aveau experiență în filmare, fotografie, evenimente, în Peresecina. Și ei aveau evenimente la care ei probabil nu vreau să meargă. Cel mai probabil. Nu vreau să meargă. Și mă chemau pe mine și îmi plăteau câte 50 de euro și eu fotografiam tot felul de evenimente în club. Așa au fost începuturile, da? Da, așa au fost începuturile, după care noi ne-am certat, pentru că eu zisem că e prea mulți bani
eu pe spatele meu, de eu fac toată treaba. Și între primele evenimente, să minte că au fost astea comerciale, au fost în Peresecin. Nu știu dacă am răspuns la întrebarea ta, dar... Acum îți permiți să refuzi evenimente? Chiar dacă ești liber? Da, dar încerc să fac asta. Cum? Așa că oamenii să nu simtă. Dar de ce refuzi? Dacă ești liber? Da, din diferite motive. De exemplu, unul din motive e faptul că atunci când cuplul începe să-mi povestească despre nunta lor, eu înțeleg că asta nu se pliază pe portofoliul meu. Și asta e o mare problemă, pentru că atunci când oamenii intră în portofoliu și îi văd un anumit stil fotografic, un anumit stilistic în general, știi? Și eu știu că eu la eventul lor cât de tare nu m-aș stărui, eu nu o să le pot dea fotografii pe care ei le văd în portofoliu. Și asta e situația de conflict. Și eu încerc să renunț la așa evenimente. Plus la asta eu am un onorariu mărișel, care uneori eu înțeleg, de exemplu, în dependență de cum arată evenimentul lor. De exemplu, în și sala au... Asta e primul element important. Care e sala de banchet? Deci și dacă este eu... într-o ospătărie din sat, tu nu te duci? Nu pot să mă duc dacă sunt oameni pe care eu îi cunosc, de exemplu, sau... Dar, în general, eu înțeleg că nu există loc de discuții, pentru că onorariul meu nici cum nu o să se bată cap în cap cu banii pe care și-i permit ei. Dar asta nu e motivul principal. Motivul de bază, deși mai tare mi-e frică mie, e ca să nu corespundă. Imaginează-ți că tu dai comandă, de exemplu, e ca așa o cănuță să cumperi și de fapt primești cu totul altceva. Dar am avut situații mai grave în care am renunțat oamenii fiind un oficiu la mine. Asta a fost un singur caz care mi-l aduc aminte așa mai dureros așa pe suflet, știi, în care țin minte că au venit două surori în ospiței, una dintre ele făcea o nuntă și după care noi am vorbit cu ele, le-am arătat albumii foto, le-am arătat, asta era în 2013, țin minte că onorariul meu era per oră atunci, a avut o tentativă să fiu corect și nu a mers. Nu a mers, la noi nu merge plată pe oră. Și țin minte că peste jumătate de oră după ce noi am vorbit și discuția a decurs tare ok. Adică eu, mie mi-a plăcut de mireasă însă, știi? Și au venit mirele și au început să vorbească atât de urât, spurta în general urât la ei. Adică, de exemplu, eu îi spun, ce faceți aici, de exemplu, el îmi spune, ce aveți voi aici? I-am arătat și cu papca asta, dar asta era un album, de exemplu, la care eu o grămadă suflet am pus ca să fac albumul ăsta. Și cu papca asta, de-aia să vedem și eu, ei, Ghinider, hai! Deci nu erați pe aceeași lungime de undă, nici de da, cum. Da, și asta, știi, eu ajuns până la os, știi? După care, în momentul în care eu m-am apropiat de calculator, că el m-a întrebat prietul, pare mi se, și s-a apropiat foarte aproape de mine și ia să văd eu, și ai tu aici. Și ai refuzat omul. Și eu atunci am spus că eu nu că o să vă dau reduceri, pentru că el și-a rus reduceri. Eu nu o să lucrez la nunta voastră și atât a fost. N-a simțit aiurea, probabil și ei, pentru că deodată au crezut că eu glumesc. După care eu a ieșit și a rămas sora miresei sus și țin minte când i-a zis, acum așa mai tare, te respect. Fotografiezi, Alex, și nuduri? Fotografiez și nuduri. Și cum e? Interesant, știi, este vorba, un fotograf, dacă nu e voyeurist, ori e prost, ori e impotent. Hai, dezvoltă subiectul. Înseamnă că eu, în general, am fotografiat, eu am abordat aproape toate genurile fotografice, mai puțin fotografia macro. Și nodul ăsta e un subgen a portretului. Și mulți fotografi fotografiază noduri, știi? Și era important să experimentez, să văd asta, știi? Și acum fotografiez noduri, dar foarte puțin ajung undeva online, știi? El există undeva în... Pentru că modelul nu vrea. Da, pentru că asta e o problemă. Sau însăși pot să am o comandă, de exemplu, de comercial, în care modelul plătește pentru asta, și dar e clar că nu trebuie publicate fotografiile astea strict personale.
femeia respectivă se gândește că își face fotografiile pentru că peste 70 de ani să deschidă albumașul și să se uite cum era când era tânăr sau... Poate fi un cadou pentru soț? Poate fi, am avut și așa situație. Acum, eu încerc să un pic să dezvolt direcția asta de budoar în fotografii de asta așa mai miresă, mai dezgolit în dimineața nunții. Dimineața miresă, noi mai spunem, știi? Vii tu cu propunerea cu că există astfel de gen de fotografie sau ele vin cu da, ideea? Da, acum da, dar cel mai probabil asta o să transforme treptat într-un trend, într-un fel de că așa trebuie, știi? Și unele fete vor asta, altele nu, tare diferit, unele vor mai dezgolitele, altele nu, unele vor cu miri împreună fotografii, am și așa fotografii, ce apropo e destul de interesant. Numai că lumea reacționează rău la asta. Da, o să par și eu acum de modă veche, că ești băiat însurat, soția nu e geloasă? Ba da. Este. Acum mai puțin inuduri fac, dar... Dar am avut discuția aprins pe tema asta și parcă am pus tot la punct. Ai explicat că e doar o meserie. Da. Așa. Și din experiența ta, cât de mult contează aparatul foto sau contează totuși ochiul fotografului? De obicei, în lume, fotografii spun că aparatul de fotografiat nu contează. E un instrument și atât, știi? Dar eu consider că asta e o eroare, spunând că aparatul de fotografiat nu contează. Pentru că el contează și un aparat sau tehnică bună pentru un fotograf bun poate fi un pas înainte față de un concurent care are tehnică mai puțin performantă sau mai puțin bună. Dar dacă te gândim din alt punct de vedere, atunci când ai o idee sau vrei să transmiți un mesaj sau vrei cumva privitorul să-l faci ca simt cumva, atunci nu contează instrumentul, contează doar să ai o cameră de fotografiat. Și un fotograf bun, de obicei, nu o să-și permite să fotografieze pe orice cameră, neapărat o să opteze pe o variantă bună, știi? Ea poate fi, nu neapărat camera lui, poate fi închiriată, știi? Și doar că eu consider că în domeniul meu, tehnica contează foarte mult. Pentru că dacă tehnica limitează un fotograf, adică un fotograf nu poate să obțină și aici poate de fapt el să facă, asta e un limitator. Și atunci răspunsul la întrebarea ta e da, contează aparatul de fotografiat. Am urși fotografii, nu o să facă interviul ăsta. O să-ți sară în cap. O să zic, cum? Dar tu spuneai la masterclass tău că nu e important. Aha, tu deci predai arta fotografiatului. Nu ai ucenici. Nu tare intens, dar predau, da. Și cu câte kilograme de tehnică te duci tu la lucru? Vreau 12-15, cam așa. Cântărește un pic. Înainte încă mai multă tehnică aveam. Și odată cu experiența înțelegi cât de anumite obiective, tehnic, nu ai nevoie și le mai lași. Ai o concurență aprigă în domeniul tău? Da. La noi, eu mă bucur că la noi fotografia se schimbă spre bine, fotografii noștri copii din afară și acum la noi fierbinți tot între fotografi, știi? Și asta e doar spre bine. Asta pe de o parte pentru mine e rău, știi? Pentru că creez concurență, dar pe de altă parte eu tare mă bucur că la noi în Moldova se schimbă lucrurile și fotografii încep să înțeleagă, să vadă, să-și dezvolte ochiul, să învețe ceva nou, să citească, să... Eu consider că asta e doar spre bine. Nu știu dacă ai văzut emisiunea noastră până acum, dar avem un joc care se numește Am, N-am. Eu am să-ți dau o întrebare, tu să-mi răspunzi arătând cu indicatorul dacă ai făcut sau nu ai făcut ceva anume. Și o să-mi explici și după. Și cum dar nu e nimic jenant aici. Ia, ascultă, de exemplu.
N-am avut situații în care mi s-a spus că sunt prea scump. Ho-ho-ho, am avut. Se pare că des se întâmplă. Dar tu explici de ce onorariul tău e atât de măricel? Uneori nici nu mi se oferă ocazia să explic. Știi? Și inclusiv și acum, eu câțiva ani în urmă, când am crescut tare onorariul meu, motivat, știi, dar l-am crescut, atunci era clar că multă lume reacționa rău, știi? Dar acum, când deja sunt mulți fotografi, știi, eu am împins cumva bula asta, știi? În care ne aflăm noi fotografii, știi? Și i-am împins bula asta toți fotografii din urmă, ca și prieți și totodată având și un onorariu bun, fotografii își permit și tehnică și să meargă la workshop-uri, să înviață, știi? Și crește inclusiv și industria asta. Și, dar să știi că și acum există mulți oameni care cât dăp eu la mine la nuntă am avut, știi, că chiar recent am avut o discuție asta la, despre eu cu metrie, dăp eu la mine la nuntă și foto și video în brețul ăsta l-am avut. Știi, pe noi ne privesc și oamenii de vârsta a treia care au avut nuntă când și poate nu-și dau seama despre ce onorare noi vorbim acum. E peste 20.000 de lei? Da. E peste. Ai o echipă? Da. De ce ai angajați? Am o echipă, eu nu îi numesc angajați. Oameni cu care te împarți cu banii? Da. Mm-hmm. Deci nu-ți pui toți bănuții tu în buzunar și te duci să-i cheltui după nuntă. Nu, dar știi, eu nu neapărat la noi pe piață vehiculează așa o știre că eu, Alex Iordache, e cel mai scump fotograf din Moldova. Dar nu-i așa? Că noi tot așa știm. Onorariul meu, da, e cel mai mare din Moldova, da, în onorariul meu există atâtea subpuncte pe care ia că dacă li minus, li minusiez, într-un final înțelegi că Alex Iordache nu e de fapt cel mai scump fotograf de la noi și există fotografi care fac mult mai mulți bani ca Alex. Și nu e adevărat, pentru că oamenii calculează după onorariul final, știi? Hai că mai am întrebări. N-am dat peste 10.000 de euro pe tehnica cu care lucrez. Asta chiar acum fac, schimb tot. Deci, după o anumită perioadă trebuie să schimbi aparatul foto? Nu neapărat după o anumită perioadă. Eu am schimbat tehnica ținând de respect față de clienții mei. Deja e timpul să schimb. Și aveam alternative mai ieftine, dar e că acum am schimbat, am trecut în genere pe alt sistem din anumite motive. Și acum sunt în proces și e că probabil o să te pășesc cifra asta. Și caut bani. Cauți bani. Nu cred că faci cumpărături la noi în țară. Ba da. La noi. Acum la noi, da, de la... Ai de unde alege, da? Este un magazin de la noi, de la care cumpăr acum, dar până acum nu. Până acum din exterior. Ai cumpărat vreodată un aparat la mâna a doua? Da. Da. Și e la fel de bun ca și unul nou? Sau? Nu e la fel de bun ca și unul nou, dar depinde de pe care mâine îl cumperi și, în general, să cumperi un aparat second hand e o problemă. Din ce cauza? Că nu știi ce a fost cu el în viața anterioară? Pentru că, de exemplu, dacă îți cumperi o lentilă, un obiectiv foto, să-l cumperi la mâna a doua, e ok, pentru că construcția e destul de simplă a unei lentile. Dar un aparat foto e mult mai complex și nu înțelegi care, nu poți să-ți dai seama care are o problemă sau nu. De asta second hand e mai greu să cumperi, dar... Recomand sau nu? Eu nu recomand tehnică second hand la capitolul aparat foto, în genere. Doar dacă cumperi de pe mâinile unui om pe care îl cunoști sau de pe mâinile unui om de la care tu știi că el nu o să-și permite să-ți vândă un aparat cu o problemă. Am înțeles. N-am lucrat gratis cu vedete pentru publicitate. Da, sigur că am lucrat. Eu răspund numai am. E bine că ești sincer. Și cum e să lucrezi cu oamenii publici? Depinde cu care, dar e... E ușor, e greu, sunt fotogenici sau nu, pretenții. De obicei e ușor, dar eu am lucrat cu tare puțini oameni publici, pentru că
De obicei, știi cum e, este vorba de barterul ăsta în care are de câștigat numai cel care propune barterul, știi? Eu sunt de părerea că un barter trebuie să fie win-win, știi? Nu winner-loser, știi? Bine! Și tare de asta la noi se întâmplă că fotografii sunt și loserii și ea, știi? Păi nu cred. De exemplu, ai făcut câteva poze frumoase unei vedete și după aia n-ai avut mai multe solicitări de la potențial client? Depinde de vedetă. Acum mai faci barteruri? Eu fotografiez gratis acum, nu neapărat pentru vedete. Se întâmplă să faci... Păi că am este fotografiez la un moment gratuit. Caritate. De ce? Pentru că atunci când fotografiez gratuit, îți permiți să ieși din tipare, știi? Când adică tu faci ce îți trece ție prin minte, da. Nu ce te roagă mirii. Uh-huh. Nu trebuie să faci ceea ce trebuie, știi? Uh-huh. Și atunci poți să-ți permiți să faci un fel de refresh la felul în care viezi un eveniment, la felul în care surprinzi evenimentul. Poți nu neapărat să stai în focarul evenimentului, dar poți fi undeva la o periferie și să înțelegi că să surprinzi evenimentul așa cum nu ai făcut până la moment. Anul trecut am avut două evenimente pe care le-am fotografiat gratuit, trebuia să fie trei, dar n-am reușit. Două evenimente gratuit, două nunți, în care am decis că o să experimentez, fotografiez strict alb-negru. Condiția de baza mea era că ei deja trebuie să aibă un fotograf. Pentru că au fost multe solicitări în care Alex, am văzut că vrei să vii gratis la noi la nuntă și hai și... Dar ideea mea era să fotografiez așa cum n-am mai făcut-o. Plus la asta, unul din scopurile mele a fost că eu să fotografiez nu color și apă se transformă în alb-negru, pentru că aparatele cam așa fac, dar... Direct alb-negru. Da, și o grămadă de fotografii le-am de la... nunțile astea direct în JPEG, nu în fișiere brute din care poți după asta să tragi. Era scopul să fotografiez așa cum se făcea pe timpuri, știi? Fotografii nu aveau instrumente atât de dezvoltate pentru ca după asta, știi, să corectezi o fotografie. Ți-a plăcut experiența? Uneori a fost tare greu. Adică color, noi vedem lumea color și color să fotografiez e mult mai, adesea, mai ușor. Dar în alte momente e mai greu. Fotografia alb-negru îți permite ca tu să concentrezi privitorul uneori mai ușor spre ceea ce tu vrei că el să vadă. Dar atunci când dai culori, atunci tu poți să ai, de exemplu, o compoziție în cadru și la un moment dat compoziția asta ți-o strică, nu știu, un om care trece într-un cămașă roșie undeva în cadru. Și asta e o problemă. De atâta e că de multe ori fotografia apelează la alb-negru. Dar scopul meu a fost că eu fotografiez în general altfel, știi? Și e că am seriile astea, ele s-au transformat și în albume pentru oamenii ăștia pe care i-am fotografiat. Pentru mine a fost o experiență interesantă și eu aș mai repeta experiența asta. Și nu e în genere problemă să lucrez gratis. Eu cândva am primit un sfat de la un nene, de la Alex Bordea, și el mi-a zis odată așa: Alex, tu trebuie să lucrezi ori gratis, ori cu bani. Și eu tare mult timp am mers pe ideea asta că asta e cumva, înseamnă că nu ai intermediari, știi, între, da. Adică tu ori ești plătit ca lumea, ori vii gratis. Și adesea se întâmplă că dacă omului spui că vii gratis să fotografiezi, el nu o să vrea să fii gratis la evenimentul lui. Dar dacă te respect, înseamnă că te plătești atât că tu meriți și cât ceri. Am auzit de la alții că fotografiatul nu este deloc o profesie. Nu chiar așa cum spui tu, dar în mare parte în același pe acolo. Sens, da. Uh-huh. Ai o replică pentru ei? Nu, pentru că și eu uneori nu mi-am pus întrebarea asta. Dacă fotografia e chiar... O profesie de perspectivă. Dacă și aici fac eu, anume și aici trebuie, știi? Ai găsit răspuns? Da, de obicei răspunsul e în reacțiile oamenilor după ce le dai fotografiile, știi? E ca răspunsul e acolo, înțelegi că faci ce trebuie atunci când, de exemplu, îi dai mamei fotografiile, de exemplu, și ea se simte super emoționată după ce vede albumul și îi transmite indirect că Alex, noi n-am mai văzut așa ceva, așa e de fain, ne uităm la pozele noastre. Și atunci înțelegi că e și trebuie, știi? Pentru că dacă stai și te gândești, există doar câteva meserii care chiar sunt importante pentru omenire. Și asta e medicină, asta e să fii doctor,
probabil. Și să fii fotograf? Fotograf, nu. Nu. Eu consider că dacă există Dumnezeu, el e doctor. N-am pierdut toate pozele de la o ședință foto sau de la o nuntă. Ai pierdut. Odată s-a întâmplat. Vreau detalii. Odată s-a întâmplat, s-am crezut că mor. Asta a fost atât de... A fost foarte... Tragic, mă gândesc eu. Stresant pentru mine. Nu, a fost un botez în care nu știu care e motivul, dar când am, nu știu care, nu țin minte ce am făcut cu fotografiile, probabil am avut mai multe evenimente și de pe sticul respectiv n-am copiat botezul ăsta. Și familia Klimashevski m-a înțeles. Chiar te-au înțeles? Da, da. Bine, le-ai spus oamenilor că îmi pare rău, nu pot să vă dau pozele pentru că nu le mai am? Da, le-am spus așa cum este, le-am spus că eu nu știu ce să zic. Doamne! Asta e foarte greu. Și ce a zis mama copilului? E oftat din greu și am înțeles că e o problemă, dar nu pot să... Eu tot probabil aș reacționa tot așa, dar eu deja s pățit, știi? Și de asta poate aș reacționa mai calm, dar... Asta e cel mai grav ce se poate întâmpla cu fotograf. Și eu după asta... Noi după asta am interacționat, am vorbit cu ei, știi? Noi cumva ne cunoaștem și suntem prieteni îndepărtați cu familia asta, dar... Te-ai revanșat cumva la un alt eveniment? Am revanșat, eu le-am făcut sesiuni foto după asta, una tare faină, dar... Nu e ok un fotograf să pierdă fotografiile. Și am mai avut odată un eveniment, asta a fost din cauza echipei, am pierdut fotografiile, a fost un training, dar acolo a fost mai simplu, pentru că a fost vorba de oameni care știu și asta în situații extreme, știi? Mm-hmm. Și au reacționat tare ușor, adică tare simplu, și asta a fost pentru mine o lecție, dacă sincer, atunci când eu am sunat și am crezut că gata, mai mult, nu mai lucrăm și... Și mă gândesc că nu poți să zici oamenilor, hai să mai facem încă o dată botezul, să... Mai fotografiază odată. Da. Dar putea, de fapt, să dai peste vreun nebun care să-ți zică, Alex, trebuie să mai faci mult, dar și asta, de data asta tu o faci. Trebuie vreo 30.000 de euro și... Sau așa. N-am uitat vreodată aparatul foto acasă. Am. Dar e simplu, te întorci înapoi, da? Și-l iei. Nu, dar sunt situații, eu am avut o situație în care am uitat de-o cu unii. Ai uitat că era trebuie să o ai. Agenda, da? Dar eu am uitat. Știi, de colonia asta s-a întâmplat chiar cred că 2 ani în urmă. Stai să ghicesc. Te sună mireasa și te întreabă unde ești. Da, și eu acasă, în chiloți prin casă, știi? Dar mireasa e la colonii. Și zice că, Alex, noi 15 minute începem și am vrut să știi pe unde ești și să înțelegem dacă vii mai devreme, că eu de obicei vin mai devreme cu vreo 20 de minute. Și atunci nu știam în care... Și noroc că am o echipă, știi, de oameni și colegul meu, Artur, în situația respectivă, reacționa foarte repede și el mi-a dus tehnica cu taxiul direct la biserică. Adică tu te-ai dus primul și tehnica da, a ajuns urmă. Da, asta eu sunt mai băgășios de felul meu, așa, știi? Adică eu eram aproape sigur că dacă ajung la biserică, precis găsesc un aparat fotografiat. Pentru că acolo sunt o grămadă de fotografi de obicei, știi? Ai reușit? Da, da. Preotul s-a reținut un pic, plus asta mă cunoșteam cu preotul. Și nu s-o mai înțeles că am uitat tehnica acasă. Eu m-am dus și m-am văzut cu ei, eram fără tehnic. La biserică. Ai ieșit de situație. Deci până ziua de azi, nu știe mireasa că tu ai uitat de evenimentul lor. N-am rămas supărat pe unii miri sau modele sau, în general, oameni cu care am lucrat. Ba da, am rămas supărat, da. Pentru că nu ți-a dat toți banii? Nu. Pentru că nu s-au portat adecvat? Da, o diferită situație. Sunt și de obicei problema că eu uneori am... Noi toți cam așa procedăm și gândim. Noi vrem ca... Noi ne plac oamenii care sunt ca noi. Da. Dacă un om ne oglindește personalitatea, caracterul mai ales, atunci noi îl placem, știi? Și din cauza asta am avut multe situații. Dar de-a lungul timpului eu am învățat că oamenii sunt tare diferiți. Și trebuie pentru fiecare să personalizezi cumva când vrei să transmiți un mesaj sau să faci un pas, de exemplu. Mai țin minte că odată am avut o situație în care am rămas supărat pentru că
le-am făcut unor miri un album mai mare decât trebuia, cu un preț simbolic în plus. Era vorba de 50 de euro în plus la... Și noi am avut un fel de mini scandal din cauza faptului că eu nu le-am spus despre asta. Și în situația asta, dacă stai și te gândești, ei de fapt ar trebui să plătească pentru trecerea asta dintre albumul lor mic și mare. În jur era atunci, țin minte, că vreo 150 de euro. Și eu am reușit să le fac cu un preț mic de 50 de euro. Nu țin minte, ori am avut o comandă mai mare și am hotărât să le fac lor un album mai mare cu gând bun. Și ei n-au apreciat gândul tău bun. Și ei s-au supărat, noi am avut o situație în care eu nu înțelegeam de ce supăr, pentru că nu e cifra așa de mare, eu, dar pe de altă parte, eu neacă acum mai înțeleg și pe ei, ar fi trebuit să le comunic asta, să-i spun, poate ei nu vor să plătească și ei 50 de euro. Dar eu am considerat că un album mai mare o să fie mai bine, știi? Asta a fost o situație din multe altele? Multe altele, da. Eu am dat un exemplu care acum l-am... Tot banii sunt la mijloc. Uneori nu neapărat banii, există diferite situații în care, de exemplu, oamenii pot să nu apreciez, de exemplu, un efort pe care l-ai făcut. De exemplu, eu nu știu cum fac alți fotografi, dar eu tare mă implic în evenimentul oamenilor cu care lucrez. Te documentezi înainte de asta? Cine nu mă documentez, dar mă implic în organizarea evenimentului, pentru că eu având în spate o grămadă de experiență ar fi, nu știu, păcat eu să nu o împărtășesc cu ei. Eu am așa o regulă, că dacă un eveniment arată bine în fotografii, asta la sigur arată bine și în realitate. Dacă un eveniment arată bine în realitate, nu neapărat dă bine în fotografii. Și eu știind asta, eu sunt obligat să mă implic, pentru că dacă eu maxim posibil o să mă implic în evenimentul lor și o să-i ajut cât mai mult ca nunta lor să fie una frumoasă, o să aibă de câștigat toată lumea, inclusiv și eu. Și e că de multe ori din cauza asta pot o leacă să mă supăr, pentru că unii oameni n-apreciază efortul ăsta. Eu nu trebuie să fac asta, Cătar. Eu sunt plătit pentru cu totul altceva. Oamenii primesc bani pentru organizare, pentru experiență, pentru consultanță în domeniul ăsta, știi? Dar eu fac asta gratis, până și acum. Oamenii vin la mine uneori care după asta decid să nu mai fie eu fotograf la nuntă, știi? Pentru că sunt cam scump. Dar au o grămadă de sfaturi cum trebuie să fac și trebuie să fac și cum să procedez, pentru că există atâtea dedesubturi într-o nuntă, știi? Și oamenii fac asta odată în viață și nu necesar să fii mare expert în organizarea nunții, știi? Uite, datorită acestui joc am aflat câte dedesubturi sunt în meseria unui fotograf, de fapt. Mulțumesc! Noi, cei dincolo, credem că cât e acolo să apeși pe buton. De. Da. Mulțumesc pentru joc. Alex, cum împarți tu viața profesională cu cea personală? Pentru că îmi dau seama, ești destul de solicitat, ai multe evenimente, probabil în unele sărbători nu ești acasă. Da, asta e una din problemele mai grele așa pentru o familie, știi? Dar acum lucrurile altfel stau. De la început, când eu am început relația mea cu Tina, era greu să sacrific prima mea dragoste, asta e fotografie, să îl împart, știi, dintre una din dragostele mele. Asta era la început. La început relației, da, pentru că Tina vrea mai multă atenție, dar eu... Acum n-am așa situații, dar eu înainte aveam așa situații când era doar să mă duc la oficiu. Doar să mă duc să lucrez. Eu niciodată nu mă înțelegie. Cum poți fi doar din oficiu? Știi? Deci tu ai fi ales o seară petrecută la film cu iubita pentru o seară în oficiu, da? Să înțeleg. Da, cam așa. Cam așa. Acum nu e chiar atâta dragoste între mine și fotografii, probabil pentru că a dispărut entuziasmul ăsta încet, știi, odată cu vârsta dispare. Dar... Și acum, de exemplu, sunt nevoit, de exemplu, să las familia, pentru că, să presupunem că în iunie trebuie, am o călătorie în care am fotografiez o nuntă și o sesiune foto și atunci o să rămân a mea acasă, eu departe, știi? Și imaginează-ți weekend-urile, de exemplu, eu nu sunt acasă, eu sunt timpul săptămânii. Dar un fotograf nu mai este chiar atât de ocupat ca tare așa. Mm-hmm. Dacă toți încearcă să pară super ocupați fotografi, să livreze fotografiile clienților peste jumătate de an, dar să știți că asta nu e adevărat. Tactică, de fapt. Nu e o tactică, asta e lenii mai degrabă, știi? Aha, și lipsă de responsabilitate.
poate și asta, dar depinde ce scrie, știi, și în contract. Dar, până la urmă, o nuntă poate fi editată destul de rapid. O nuntă poate fi editată în maxim o săptămână. Soția ta face parte din domeniul ăsta? Nu. Nu, n-are treabă. Aș vrea să mă ajute. Ai putea să o înveți? Dacă ar vrea ea? Dacă ar vrea ea, da. Da. Și ea a fost vreodată pe post de model pentru tine? Da. De multe ori? Nu de foarte multe ori, dar de când a apărut Robert pe lume, mai mult Robert e modelul meu. Chiar, cum arată zilele voastre? Ai așa câteodată ideea să trezești dimineața și să-i spui soției, Tina, hai în parc să facem poze? Da, dar nu foarte des. Nu foarte des. Pentru că uneori știi, stă în gât. Da, ca ciubotarul și ciubotele. Da, dar eu mă consider un ciubotar cu ciubote, știi? Avem acasă multe albume, avem multe sesiuni foto făcute împreună, așa că eu cred că nu sunt ciubotarul și ala fără ciubote, dar des fotografiem chiar cu telefonul, știi? Și am zis că nu neapărat super profesionist, dar de când a apărut Robert, el e modelul nostru. Dar îți place tu să fii fotografiat? Nu. Asta e mai greu. Eu am început, apropo, să fiu mult mai tolerant față de mirii pe care îi fotografiez când am început pe mine să mă fotografiez, știi, că eu să am o sesiune foto sau eu cu Tina. Da, nu tuturor le place să fie în fața camerei de fotografie. Și după părerea mea, pentru mine e mult mai ușor să fotografiez decât să fiu fotografiat. Și camera pentru mine e un scut. Des se întâmplă așa, eu m-am prins la gândul chiar și la evenimente, atunci când fotografiez, camera e un scut, tu poți să te ascunzi de parcă după cameră, știi, și nimeni nu te vede, știi, uneori sunt evenimente atât de emoționante în care și noi fotografii plângem, știi, la evenimente și stai după cameră și aștept. Chiar ai lacrimat? Des asta se întâmplă, după asta e atât de, nu știu, sunt momente în care sunt atât de, cum te iau de suflet. Dacă te uiți la același moment filmat, de exemplu, după asta nu mai este atât de emoționant. Dar când te afli acolo în toată vibrația asta, în toate emoțiile acolo, e tare. Sau sunt momente în care poți să te ascunzi, râzi de un anumit moment, știi, dar n-ar trebui să vadă tot, știi, sau e ușor, aparat. Fiind la eveniment, e mult mai ușor să fii cunoscut de genul ăsta, e mult mai ușor în general să te plimbi prin sală, știi, de parcă tu ești cu scutul, nimeni nu sunt. Invizibil. Ai spus că după ce a apărut Robert în viața voastră, mai mult el este modelul. Mai există un gen de fotografie, cel din timpul nașterii. Ai încercat asta, măcar cu soția ta? Să fotografiez când naște soția mea? Uh-huh. Nu, pentru că eu am născut cezareană. Și? Există travaliu? Nu, Tina nu a avut travaliu. Nu a fost în travaliu, dar eu am fotografiat vreo 5 luni. Eu am fotografiat acolo, am avut un proiect întreg în care s-a transformat într-o expoziție întreagă. Deci ai avut experiența de a fotografia în spital? Într-un spital privat am avut un proiect întreg în care am fotografiat doctori. Pentru mine a fost o experiență tare interesantă pentru că eu am fotografiat acolo unde oamenilor obișnuiți, în afară de doctor, nu li se permite. Noi, de fiecare dată, eu treceam prin filtru în care noi ne schimbam până la pielea goală de haine și îmbrăcam hainele de acolo și intram în sală de operații și fotografiam în diferite situații și am participat inclusiv și la două operații. Dacă îți vorbesc despre întrebarea ta, dacă am fotografiat sau nu vreodată vreo femeie când naște, nu, cu toate că acum cu spitalul ăsta privat aveam careva discuții pe tema asta, dar asta e tare greu ai subiect, pentru că sunt unele fete care, de exemplu, în cazul, atunci când aproape să nasc, ele sunt grași, le crește nasul, le schimbă forma feței, există și fetele de obicei nu tare vor să vadă asta, știi? Plus la asta,
Însăși nașterea asta nu e un moment fotogenic. Da, știi? Ai dreptate, dar poți cumva să camuflezi camuflezi, dar e ca fetele, de obicei, fetele astea care fac fotografii newborn, camuflează asta. În 10 zile copilul, după ce de-am îi curățel, așa, nu mai este vinețiu, gălghiu, știi? Rozoviol atunci, în 10 zile fac fotografiile astea frumoase, așa, dar fotografii din cadrul nașterii, de obicei, oamenii nu tare sunt ok să vadă așa fotografii. Deci e vorba de estetică aici, da? Bine, da. Hai altfel. De exemplu, sunt însărcinată, mâine pui mâine nasc. Eu vreau ca tu să fotografiezi acest proces. Accept? Da, sigur. Dacă eu vreau. Pentru mine o să fie experiență fantastică asta, dar... În sălile de operații nu e tot atât de ușor. În sălile de nașteri, în general, e mai simplu. Dar în sala de operație, acolo unde chiar să faci operație, nu ai drept să te atingi de o grămadă de lucruri. Eu sunt un om care folosesc un aparat care nu e steril, nu e ok. Plus la asta, sălile de nașteri în care se fac cezarienile sunt micuțe, sunt tare mititele și acolo participă mulți doctori, ingust tot, știi? Adică nu e atât de simplu precum s-ar părea mie. Da, într-o sală de nașteri obișnuită, e ok să faci fotografii pentru că el nu e steril, salile de nașteri. Acolo trebuie să fie atmosferă și așa ca acasă. Deci nu e un gen de fotografie la care tu visezi. Dar răspunsul meu e da, eu aș experimenta asta. Am vorbit atât de mult despre fotografie că am uitat să întreb, tu ce faci atunci când nu fotografiezi? Când nu ești la lucru? Când nu fotografiez, dorm de multe ori și își fac pe acasă cu orice om obișnuit. Poate ai o pasiune în grădinărie, tu nu știu, nu? Da, la etajul 10. Nu. No. Nu am pasiune în afară de asta. Pasiunea mea e fotografie acum. Dacă ai întoarce timpul înapoi, cu vreo 7 ani, ai schimbat ceva? Da, nu 7, vreo 20. Ce-ai schimba? M-aș gândi să devin doctor. Deci totuși ai o pasiune? Față de doctor, da. Și ai fi fost doctor de care? Aș fi fost un... Hai să mă gândesc. Probabil vreun... chirurg sau un doctor care chiar are știi, este întrebarea asta și caut eu pe lumea asta pe că mie mi se pare că doctorii își răspund foarte ușor la întrebarea asta, nu toți, dar e că eu aș fi vrut să devin un doctor care poate să răspund la întrebarea asta. Tu-ți imaginezi cum e să salvezi un om, ca să știi că el vine în urgență, de exemplu, și tu știi că tu ai salvat un om. Mi se pare asta unul dintre cele mai faine meserii. Eu tot cred că fiecare om are omenire pe planeta asta. Tu tot ai omenire, să dorești emoții frumoase oamenilor. Și noi ceilalți am văzut asta în foarte multe poze de ale tale. De-aia și ești aici și stai pe această canapea și îți mulțumesc că ai acceptat de fapt invitația. Plăcere, mulțumesc că m-ai invitat. Da, o să fim cu ochii pe tine de fiecare dată. Cine știe ce o să-ți mai tragă prin minte, ce gen de fotografie o să mai abordezi, dar în orice caz eu îți doresc tot succesul din lume. Mulțumesc, la fel. Mulțumesc, rămâi și hai să bem ceaiul până la capăt. Hai.